Bună ziua, dragii mei! Sunt Arotela cu o etalare specială pentru lună plină. N-am făcut-o aseară pentru că am stat și eu cu luna de vorbă, dar este ultima lună plină din anul 2021, foarte importantă. În titlu, nu știu sigur dacă o să specific că este etalarea pentru această lună. Ideea este că, fiind final de an, n-aș vrea să tot ceea ce vom vorbi astăzi să se limiteze doar la acest final de an, la această lună plină, ci aș vrea de fiecare dată când simțiți nevoia să încheiați un capitol, să reascultați această etalare și eventual să vă alegeți alt număr sau un număr, poate odată se repetă același număr, poate altă dată vă alegeți alt număr, rămâne de văzut. Cum veți reveni asupra acestei etalări? Pentru că aș vrea să fie un pic altfel, o să vedeți. Am pus în fundal muzică, muzică de eliberare de energii negative. E o provocare. Când vecinii vorbesc tare, găsim soluție să-i acoperim și uite, totuși, soluția pe care am găsit-o, sper că este și în folosul vostru, ca și vibrație, sunetul care pătrunde spre voi în lumea voastră de aici, în această lume a mea și eventual din lumea în care a fost creat acest video, să vă ajute să vă eliberați de anumite energii, măcar de anumite energii negative. Și spun așa pentru că pentru mine întotdeauna luna plină vine cu bucurii, vine cu reușite, într-adevăr, pentru că este o lună plină în care ne bucurăm de niște reușite în niște domenii variabile. De la om la om. Fiecare știe ce și-a, sau poate uneori nici nu mai știm, ce ne-am dorit la un moment dat cândva la o lună nouă și cu ocazia unei luni pline se întâmplă reușita, se manifestă succesul. Dar după acest moment culminant, energia lunară, știți bine, v-am mai povestit, scade și atunci, pentru mine, luna plină este un moment în care încep curățări intense pe anumite domenii. Haideți să vedem pentru voi, tot așa, trei variante aș vrea să alegeți. Hai să vedem. Ia bricheta, globulețul acesta și ce ar mai fi, ce ar mai fi, ce am mai zis eu că ar mai fi? Ah, și o pietricică, nu, hai să punem așa, pietricica, globul și ca să nu fie, na, să fie oarecare simetrie, deși nu simusai. Da? Aveți numărul, aveți aici, da? Ia uitați. Numărul 1, 2 și 3. Vă puneți pauză și vă alegeți. Eu o să-mi pun totuși numerele deoparte. Ia, mai întâi bricheta și apoi globulețul, să nu uit ordinea. Și aș vrea, am spus, altceva să facem. În primul rând să vedem pentru numărul 1. Ați ales o piatră albastră, da? Aveți de liberat niște emoții clar negative, emoții, pentru că albastru înseamnă apă. Dar este și un albastru mai deschis, aveți și gânduri negative. Haideți să vedem referitor la ce. Părțile în principiu au fost amestecate, dar le mai amestec o dată. O dată. Te dor, numărul 1, ce are de eliberat. Dată. De două ori. De trei ori. Șase de cupe. O să clarificăm. 6 de cupe este, ia uite. Pentru unii poate să fie un ex. Vedem, aș vrea să și clarific, da. Pentru unii poate să fie un fost, o fostă. Dar o să mai iau o clarificare în acest set de cărți. Să vedem, totuși, clarificări pentru acești 6 de cupe. Uf. 5 de aer, asta e. Nici n-am mai așteptat să... Și marele preot. Da, se confirmă. Multe lucruri pe care le-am simțit. Pentru unii dintre voi, persoana, ori persoana la care vă gândiți, este o persoană care v-a răscolit întreaga viață. De când ați întâlnit-o, aveți soare, v-a provocat trezirea. Sunt două variante. Sunt două variante.
Da? Și acest personaj este căsătorit. Pentru mine, marele preot întotdeauna reprezintă căsătorie în fața bisericii. Da, degeaba simțiți voi, dragii mei, pentru unii, degeaba, adică nu degeaba, veți trăi și veți vedea, dar este un sentiment de recunoaștere, de înțelegere emoțională, de comunicare telepatică cu acest personaj, dar dacă acest personaj este căsătorit, credeți-mă că și arată cărțile, 4 de aer, acest personaj stă și se gândește. Are conflicte 5, 4 de aer, 5 de aer. Are conflicte interioare referitoare la această legătură care există între voi. Posibil că și noaptea se gândește. Și noaptea devine zi uneori pentru acest personaj. Poate că și voi v-ați gândit, pentru că dacă e telepatie, e telepatie. Posibil că și voi v-ați gândit, nu doar ei. Pentru că v-ați simțit bine, a fost un moment de trezire. De trezire spirituală, de mare, mare bucurie și recunoaștere. Poate nu logică, dar emoțională, recunoaștere emoțională. Și atunci, pentru că v-a stresat atât și voi, și e cu siguranță 5 de aer, 4 de aer, 9 de aer, eu cred, eu simt că aceste cărți foarte tensionate din punct de vedere mental reprezintă și stările voastre, nu doar stările lor. Repet, dacă persoana este căsătorită, e de înțeles. Și atunci, trebuie să vă eliberați în primul rând, pentru că rămâne de văzut dacă se vor despărți, dacă ce și cum. Da? În primul rând, vă eliberați mental și emoțional. Și pentru asta, trebuie să faceți niște afirmații, trebuie să scrieți ceva, da? În acest sens. Măcar câteva fraze pe care să le repetați, ceva de genul: mă eliberez de legătura karmică negativă dintre mine și X. Mă eliberez de frici, pentru că odată ce stați în frici, n-aveți cum să manifestați soarele, împăcarea, tot ce e mai frumos între voi, pentru că sunteți în frică. Nu găsiți soluții, vă gândiți, au, dar dacă e căsătorit, ce fac? Dar dacă e căsătorită? Sau chiar dacă nu e căsătorită, acum există și varianta asta. Chiar dacă nu e căsătorită persoana, posibil pentru unii persoana să fie cu mult evoluată spiritual, unul dintre voi să fiți, voi sau ei, unul dintre voi să fiți mai evoluat spiritual decât celălalt și să-i provocați trezirea spirituală. Și atunci, trezirea se produce într-un anume ritm, variază de la om la om. Poate că de-abia după ce va ieși din 4 de aer, 5 de aer, 9 de aer, trebuie să spun cărțile, doamnele care se simt deranjate, asta e, așa e datoria celor care fac tarotul, să spună și cărțile. Toate aceste cărți care reprezintă dorința de a-și pune în ordine gândurile, dar destul de greu pentru că sunt influențați mental de alte personaje, posibil de persoana cu care sunt căsătoriți, dacă sunt căsătoriți, posibil de căutările lor spirituale, dacă e o diferență spirituală, dacă e o diferență de nivel, de statut. Sunt multe gânduri care aduc stres. Și atunci, ce să mai... Concluzia este că trebuie să vă eliberați. Nu puteți să stați așa în energia aceasta. Da? Și să fiți tot timpul într-o stare de meditație, de regret. Interesant, justiția apare aici. Iar justiția pentru mine înseamnă iar căsătorie. Dacă aceste zodii vă spun ceva, balanță, semn de aer, taur, semn de... ce mai era? De foc, mod special leu, apă, aer, mod special balanță, zodia taurului și zodia leului. Dar acestea pot să fie și ascendentul sau eu știu ce alte aspecte, neapărat zodia în sine. Însă, repet, pentru acest lucru trebuie să faceți niște afirmații, ceva de genul. Am zis, să mă eliberez de legătura karmică negativă dintre mine și X, Y, da? Mă eliberez de frici, mă eliberez de orice influență negativă care apare între noi doi. Mă eliberez de programele negative, mă eliberez de neîncredere, mă eliberez de frica de abandon, mă eliberez de frica de Dumnezeu, dacă voi nu v-ați trezit spiritual și știți că cealaltă persoană este dezvoltată spiritual,
mă eliberez de neîncrederea în mine, mă eliberez de regrete, mă eliberez de lacrimi, mă eliberez de orice nedreptate care s-a manifestat între noi doi. Și uite așa, mai adăugați. Mai adăugați cât vreți voi. Puteți să mai spuneți că vă eliberați și de oamenii negativi care încearcă să vă atace această relație foarte profundă în cazul în care o considerați necesară. Acum, am spus, pentru unii poate să fie un fost cu care ați fost căsătoriți, pentru alții poate să fie un suflet pereche foarte special și foarte drag vouă, dar care este căsătorit sau voi sunteți căsătoriți și deocamdată nu găsiți soluții. În primul și în primul rând trebuie să vă eliberați de toate aceste lucruri despre care am tot vorbit până acum. Haideți să vedem. Momentul de bucurie cu ocazia acestei luni pline sau următoarele zile care vor veni. Numărul 1. O dată. De două ori. Spre multe. Da, trebuie să spargeți niște norme. The breaking. Trebuie să spargeți niște norme voi, ei, dar totuși etalarea este a voastră. Haideți să vedem de ce ar trebui să vă bucurați voi. O dată. Ia uite, nici nu mai apare. Nici nu mai trebuie să tai cărțile. Devoțiune către lucrurile mici. 32. 32 înseamnă 5. Iar vibrația numărului 21. 2021. Bucurați-vă de lucrurile mici pe care le-ați sădit. Oh, ce frumos vine mesajul. Da, falling. Falling. Ce frumos. Uitați-vă. Amândouă, după cum ați văzut, amândouă sunt pe alb și negru. Simplificați-vă viața. Devotați-vă. Eventual, bucurați-vă de acele mici reușite care vă dovedesc că semințele pe care le-ați pus la un moment dat în ceva, într-un proiect, cât de mic. Și nu vorbesc doar de această relație. Aceasta poate să aibă legătură, că ați sădit credința eventual unii dintre voi în acest personaj și urmează să se transforme, dar voi trebuie să vă eliberați de frică și să vă eliberați de orice legătură karmică, da? Ca să-i lăsați să-și facă lucrarea și creșterea spirituală pentru unii dintre voi. Apoi, în momentul în care, repet, vă veți elibera de aceste frici, de acele tensiuni, veți culege roadele și în această legătură, într-o formă sau alta, că este fost, că este o nouă legătură profundă, voi știți, dar veți cunoaște roadele acestei însămânțări sentimentale, emoționale, mentale, pozitive și spirituale. Acum, trecând peste acest capitol, da? Devoțiune către lucrurile mici. 5. V-ați dedicat unor mici schimbări în anul 2021 și asta e foarte important. Sper că ați făcut-o, pentru că 5 înseamnă schimbare, da? Și cum facem schimbarea dacă nu implicându-ne cât de puțin în ceva nou, da? Însămânțând ceva. Și acum vă puteți bucura de, repet, niște roade. La capătul setului de cărți aveți 14, tot 5. Falling, da? Căderea. Lăsați să cadă frunzele, da? Să treacă acest ciclu. Bucurați-vă de vibrațiile, cum văd în imagine, pe care aceste mici reușite vi le transmit, da, așa timid, dar pentru asta trebuie să ieșiți din frică ca să vă puteți bucura, evident. Și continuați-vă lucrarea. Continuați-vă lucrarea. 5 înseamnă casa 5 a leului și a bucuriilor, da? A copiilor. Fiți copii, nu mai așteptați deocamdată o perioadă sau în anumite privințe, repet, nu așteptați cine știe ce succes financiar, ce public
eu știu, de care poate unii dintre voi așteptați un public special să vă aplaude sau eu știu ce. Rămâne de văzut. Eu doar spun ce simt nevoia să exprim. Ideea este că bucuriile mici adaugă în viața noastră câte un pic, câte un pic, picătură și hrănesc, ne hrănesc sufletul. Și atunci, cât ar fi de mici aceste reușite, aceste succesuri, aceste mici fericiri, ele vor umple un ocean sufletesc pe care îl hrăniți, da? Prin gesturi mici și prin răbdare, devoțiune, prin răbdare. Un mesaj de la îngeri pentru cei care ați ales numărul 1. Un mesaj de la îngeri. Gata. 2. 3 ori. Asta aleg în fața voastră. Ia uite, fiți doritori să vă exprimați dragostea. Da? Acum, că cineva, ce frumos, dragostea face diferența. Da? Dragostea, felul în care ați însămânțat, în care ați spus bucurie, cuvânt frumos, un zâmbet. Un zâmbet poate să fie o sămânță de bucurie în sufletul altcuiva, da? Un compliment. Toate aceste lucruri pe care le-ați sădit cândva, poate într-un mod inconștient sau conștient, ar fi și mai frumos, da? Interesant că a venit numărul 6, vibrația anului viitor, da? Vă va aduce în preajmă oameni care vor fi și ei doritori să exprime dragostea, recunoștința pentru aceste gesturi mici. Posibil pentru unii dintre voi să aibă legătură acest mesaj cu personajul despre care am vorbit, care se va elibera, să sperăm că se va elibera, adică să sperăm, voi rugați-vă să se elibereze, da? Ideea este voi să vă eliberați în primul rând, pentru că odată voi elibera, se vor elibera și ei, da? Este o oglindire. Și în momentul în care vă eliberați și voi de frici și de energii negative, vor veni și răspunsuri pozitive pe această cale într-o formă sau alta. Fii doritor să exprimi dragostea. Rămâneți în această vibrație. Da? Acum, ideea este să nu oferiți dragostea celor care nu apreciază. E ca și când ați sădi o plantă într-un teren nepotrivit. Da? Sau uitați să... Nu cred că e vorba de uitare, nu, pur și simplu e vorba de teren. Dacă terenul nu e fertil, degeaba o sădiți. Și atunci, fiți atenți unde sădiți și rămâneți dedicați acestor gesturi simple, pentru că vi se va răspunde. Cu alte cuvinte, interesant, a apărut la un moment dat justiția, da? Se va face justiție, se va întoarce această karmă, da? Răbdare. Dacă aveți răbdare, se va întoarce această karmă într-un fel sau altul înspre voi, în anii care vin, în anul care vine, în lunile care vin. Rămâne de văzut când veți mai asculta această etalare. Am spus, n-aș vrea să fie fixată doar pentru această perioadă. Sper că v-a plăcut și ați găsit mesaje interesante. Înainte să închei, am zis, v-am dat așa un soi de exemplu pentru eliberările pe care ar trebui să le faceți. Haideți să vă gândiți, eventual voi puteți să completați, chiar în scris puteți să completați ca să-i ajutați și pe cei care ascultă acest videoclip. Dau un exemplu. Cum ar trebui să manifestăm gratitudine? Da? Mulțumesc Universului pentru dedicarea pe care am manifestat-o în însămânțarea dragostei, a bucuriei, a speranței, în proiectele pe care le-am manifestat și îți mulțumesc pentru dragostea pe care am primit-o înapoi, pentru puterea pe care am avut-o să ofer dragoste. Îți mulțumesc pentru creativitate,
pentru răbdarea cu care mi-am hrănit talanții, calitățile, dragostea de sine, dragostea pentru restul, pentru ceilalți. Îți mulțumesc pentru toate manifestările de dragoste pe care le-am primit și am avut ocazia să le ofer la rândul meu. Ceva de genul acesta puteți să completați. Eu totuși fac o etalare colectivă, încerc să nu depășesc un timp. 20 de minute, zic că e suficient. Sper că v-a plăcut, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și pa, pa! Acum trec la următorul număr, dragii mei. Nu vreau să pun pauză pentru că nu are rost să pun pauză. O să pun aici bricheta, da? Cei care ați ales bricheta, dragii mei, ați ales, cred că sunteți într-o situație incandescentă. Posibil? Posibil cineva vă atrage. Eu aici am găsit bricheta. E brichetă cu o pisicuță. Cineva vă atrage ca o pisicuță. Sau există o pasiune teribilă pentru cineva care vă... Vă creează un confort special. Însă, haideți să vedem această pasiune, această atracție, dacă, adică cu siguranță, nu că dacă, cu siguranță are și ea provocările ei ca să se manifeste, de ce ar trebui să vă eliberați. Ce e aici? Aici este ceva mic. Da? Ar trebui să vă eliberați de ceva ca să se poată manifesta eventual pasiunea. Tandrețea, când vă pisicuți, eu vă tandrețe. Pentru că eu le văd pe pisicuțele mele ce drăguțe sunt și ce sunt și senzuale, dar sunt atât de recunoscătoare. Nu știu de ce spun unii oameni că pisicile sunt prefăcute. Sunt atât de recunoscătoare, de blânde și de doritoare să-ți creeze confort, să te vindece cu vibrația lor, cu drăgălășenia lor. Posibil că aveți pe cineva în preajmă. Sau vreți să fiți voi așa față de cineva? Rămâne de văzut. Însă, hai să vedem de ce ar trebui să vă eliberați acum. Numărul 2. Numărul 2. De ce ar trebui să vă eliberați? Pentru că am mai spus, la lună plină, pentru mine, există un moment culminant de bucurie, niște reușite. Se manifestă de obicei la luna plină, dar odată cu reușitele vine și momentul de eliberare, pentru că după luna plină începe să scadă energia lunară și atunci avem ajutor din partea Universului să ne eliberăm energetic de niște... marele preot, wow! La capătul setului de cărți, 7 de cupe și 7 de spade. Vă place, nu vă place, pentru mine întotdeauna, nu întotdeauna, ba, de cele mai multe ori, marele preot reprezintă o persoană căsătorită. Cineva care a fugit, eventual, de această pasiune. Puteți să fiți voi, dragii mei. Mesajul îl transmit, îl luați dacă vreți, dacă nu, nu. Faceți ce vreți, alegerile sunt ale voastre. Eu te-a picat acest colindător, da, a picat în timpul primei talării. Am zis, e o pasiune. E o pasiune. Ia uite, regina de bâte și valetul de bâte, da? Urmate de 7 de spade și 7 de cupe. Cineva a fugit de această pasiune. Că sunteți voi căsătoriți, că sunt ei căsătoriți, fugind de pasiunea aceasta, de atracția. Am spus la început, vedeți cum arată cărțile, da? Variază. Variază. Însă, trebuie să vă eliberați în primul și în primul rând de preconcepții. Pentru că marele preot reprezintă uneori și tradiții, da? Niște idei înrădăcinate. Nu doar în familie, nu doar prin educație, ci și prin cultură, ci și prin religia în care am fost crescuți. Și atunci, dacă voi sunteți căsătoriți, spun ce sunt ghidată. Renunțați la această viziune tradițională. Ia uite, mesaj. Transformare. Interesant ce carte a venit. Interesant. 10 de aer. Mai. Da? Transformare. Transformare este echivalentă numărul 13 cu moartea. Moartea și renașterea. 10 de aer. Regele de foc. Acum, sunt două mesaje. Pentru unii,
poate să fie un semn de foc. Și când zic semn, un personaj cu dorința de a conduce și de a avea controlul, care v-a produs multă suferință, 10 de aer, da? Acel personaj are o atitudine care vă face, vă creează confuzie, nu știți exact când spune adevărul, când nu spune. Regele de aer și regina de, regele de foc și regina de foc, da? Ia uite, pentru unii, da, sunt două variante, întotdeauna vă mai multe și bine. Pentru unii, acest personaj să fie parte din familia voastră. Nu neapărat că sunteți căsătoriți, parte din familia voastră, poate să fie și rudă, da? Mamă, tată, frate, soră, eu știu cine, da? Pentru unii. Și atunci trebuie să transformați, trebuie să puneți capăt și să transformați. Ce înseamnă transformare? Eliberare. Eliberare. Dacă este o pasiune în cale, rămâne de văzut, veți vedea, veți trăi și veți vedea. Totuși, dacă este pasiune între voi și în calea acelei pasiuni stă căsătoria, vă supărați, nu vă supărați, eu trebuie să spun ceea ce simt, mă simt ghidată să spun. Eliberați-vă de preconcepții. Marele preot înseamnă preconcepții, dorința de control. Control prin religie, control prin reguli absurde. Și atunci, cum ar trebui să fie eliberările? Mă eliberez de confuzii, mă eliberez de minciuni, mă eliberez de autosabotaj, mă eliberez de trădări, de dureri sufletești, mă eliberez de cuvintele grele care mi-au fost spuse, mă eliberez de preconcepții, mă eliberez de reguli absurde impuse de-a lungul vremii, de cultura în care m-am născut, de familia în care m-am născut, de religia în care m-am născut. Mă eliberez de tradițiile care mă țin departe de transformarea mea. Accept noul și schimbarea pentru că este parte din viață. Mă eliberez de frică. Mă eliberez de indecizii. De indecizie. Mă eliberez de dependența spirituală. Cu alte cuvinte, odată eliberându-vă, manifestați la lună nouă, eventual, autonomie, pentru că Marele Preot înseamnă și autonomie spirituală. Dar una este să fii autonom spiritual și alta este să fii dependent de tradiții. Nu întâmplător a venit această carte și aș vrea să recunoașteți cu sinceritate, da? Cu sinceritate, fără să vă păcăliți, da? Acum, vedeți și voi cum simțiți, pentru că pasiunea aceasta este foarte mare, acest foc. Nu știu, mie bricheta mi-a transmis o stare de confort. Cu bricheta poți să aprinzi o lumânare, da? Să aprinzi lumânarea care te ajută în această transformare, să faci lumină, da? Pasiunea în sine nu este rea, nu? Depinde cum o manifesti. Depinde cum o manifesti. Dacă pentru voi au fost niște trădări, o pasiune care a cuiva, da? Mă eliberez de trădări. Vedeți și voi cum vă adaptați acest moment. Și aceste afirmații puteți să le comentați, puteți să le scrieți ca și comentariu și să-i ajutați pe cei care, e totuși o etalare colectivă și eu nu pot să vă spun chiar, v-am dat niște exemple doar, să vă spun chiar tot ce trebuie să faceți, pentru că variază de la om la om, însă cartea principală nu a venit, da? Nici regina de pute. Ah, ia uitați cum pică. Da? Înseamnă că trebuie să pice această structură. Cartea principală este Marele Preot. Nu este, dragii mei, nici regele de bâte, nici regina de bâte, da? Nu. Este tradiția. Și în sensul negativ al ei, dorința de control. Știți, vă place, nu vă place, eu trebuie să spun... Nu Dumnezeu, nu biserica ne leagă.
ci ceea ce spunem noi în fața și facem în fața lui Dumnezeu, da? Cu sufletul deschis. Dacă voi considerați că faptul că v-ați căsătorit trebuie să stați în relații în care sunteți trădați, sunteți dominați, vă sunteți nimințiți, sunteți în stare de confuzie și nu vă puteți manifesta focul, apropo de brichetă, focul interior, drăgălășenia, chiar și sexualitatea, dacă e sănătoasă, da? Nu le puteți manifesta din cauza că sunteți într-o anumită relație, așa zis tradițională, nu tradițională, este așa zis spirituală, mai bine zis. Da, așa zis în fața lui Dumnezeu, nu, preotul nu este Dumnezeu. Dumnezeu e Dumnezeu, preotul nu e Dumnezeu, e doar un om, da? Care face niște reguli. Și atunci, dacă unii dintre voi trăiți niște relații toxice, niște căsnicii toxice sau familii toxice, eliberați-vă de așa ceva. Haideți să vedem ce momente de bucurie veți manifesta în această perioadă. Am zis că luna plină vine cu momente de bucurie, dar vine și cu momente de eliberare. Haideți să vedem. Momente de bucurie pentru numărul 2. Contemplare, da? Contemplați un pic. Ori de 3 ori. Asta ca să le tai în fața voastră, ca să nu mai existe cumva dubii. Cosmic Butterfly. Ce frumos! Ce frumos, dragii mei! Nu simțiți? Nu e așa că seamănă culoarea? Ia vedeți. Se vede? Nu știu cât se vede, dar acolo în centru, mâinile acelea din videoclipul care este la televizor, sunt tot pe oranj. E vorba de o sexualitate sănătoasă, fără supărare. Ia uite, grația e, cineva vă atrage. Cineva vă atrage, ia șact, este focul acesta. Mai, și am și fiori. Mai, este o dragoste, este o pasiune. Heart of the moment, da? Vă atrage intimitate. Vă ajută să deveniți altceva, becoming. Vă atrage înspre sufletul vostru, înspre inima voastră. Vă doriți, într-adevăr, intimitate cu acest personaj. E un personaj, da? Care vă pune pe foc și din cauza tradițiilor, din cauza căsnicilor. Of, dragii mei, din cauza familiei, că poate nu sunteți căsătoriți, da? Acest personaj vă atrage într-o nouă direcție. Cu o pisicuță, da? Vedeți, a venit și albastru, este grațioasă, este sensibilă. Vă vindecă, are o altă vibrație, pisicuțele îmi plac la maxim. Da? Are o putere sexuală deosebită, dar e o putere sexuală de înaltă calitate. De înaltă calitate. Acum, bucurați-vă de aceste emoții, bucurați-vă de această pasiune și mai ales, așa simt, bucurați-vă pentru că e o transformare. Dacă o simțiți în voi, datorită acelui personaj, voi știți despre cine vorbesc, da? Și poate nu fi nimeni pentru unii dintre voi, dar odată transformarea în voi făcută și eliberarea de preconcepții, repet, de tradiții, de educația aceea restrictivă, da? Odată eliberați de acele energii, puteți manifesta transformarea. Da, fluturile înseamnă transformare, o transformare pe care nici voi nu o anticipați. Dar o simțiți în această perioadă, pentru că este lună plină, e o vibrație creativă, lumină, sexualitate, încredere în voi, creativitate, nu doar sexualitate, dar că focul e creator. Da? Transformarea sufletului vostru. Și atunci, cum ar trebui să spuneți? 3 și cu 6, 9, da? Expansiune. 7 și cu 1, 8, transformare. Iar avem transformare. 17 este numărul, ia uite, și 19, numărul soarele și steaua. Ce frumos, ce frumos. Și atunci, cum ar trebui să spuneți? Mulțumesc, divinitate. Divinitate, Dumnezeule. Nu religia, Dumnezeule, universule. De fapt, universul e un pic cam prea mult spus. Eu își spun Dumnezeu, pentru că nu mi-e frică de acest cuvânt. Sau divinitate. Îți mulțumesc, Doamne, divinitate, pentru energia creativă
pură pe care o simt în mine, pentru pasiunea pe care o simt în mine, pentru atracția, chiar dacă e sexuală, pe care o am față de X, dacă știți că acest personaj este benefic vouă. Mulțumesc pentru transformarea pe care o simt în mine, pe care încep să o manifest, da, mai aveți de liberat, dar în paralel transformarea, da, mergeți în paralel, vă și bucurați de ceea ce acumulați, de ceea ce eliberați și puneți nou, da? Puneți nou în acel spațiu. Puneți lumină, puneți încredere, puneți creativitate, puneți speranță. Ieșiți din scoică. Ieșiți și vă extindeți într-o nouă direcție care va atrage vindecare. Dacă știți că aveți niște capacități care de vindecători, iar puteți să mulțumiți pentru aceste calități, da? Mulțumesc, Doamne, pentru că pot să mă vindec, pot să vindec și pe alții și pot să mă vindec și pe mine. Mulțumesc că pot să-mi recreez viața sub ghidajul tău divin, inspirația ta divină, prin îngerii tăi protectori, da? Cam așa ar trebui să fie. Haideți să vedem mesaje. De la îngeri pentru numărul 2. Mesaje de la îngeri pentru numărul 2. Dacă ați vedea cum sunt mâinile, acela din videoclip, exact aceeași culoare. Hai să vedem mesaje de la îngeri pentru asta. Dragostea este peste tot în jur, da? Dragostea este în jur. 16. Am văzut și aici 16. 16 de The Heart of the Matter, da? În sufletul vostru, în primul rând, dacă voi vă conectați la sufletul vostru, la focul vostru interior și cineva vă arată clar, da? Veți simți că dragostea este în jur și că înseamnă mai mult decât acele legături tradiționale în care ați fost crescut sau restricțiile familiare, de cultură, de idei învechite. La capătul setului de cărți, acțiunile vorbesc puternic. Poate unii dintre voi trebuie să acționați înspre acest personaj. Da? Interesant cum vine. La capătul setului de cărți vine iertare, da? Iertați tradiția, relațiile karmice, karmice, e o karma aici, în care ați fost crescuți. Da? Sau legături, iaute, în care v-ați mințit și voi și ați fost mințiți, iertați. Iaute, minciuna apare, da? Aici. 7. Iertați. Eventual mai adăugați, inspirați de ce am spus, adăugați la eliberările care trebuie să le faceți zilele acestea, astăzi și în zilele următoare, da? Acțiunile vorbesc puternic și voi trebuie să acționați, da? În acest sens, în nouă direcție, într-un sens care vă transformă frumos, creativ. Focul încălzește, trebuie să vă încălzi sufletul. Și să încălziți și pe ceilalți. Eventual cineva v-a încălzit. Poate chiar v-a pus pe jar. Dar cu intenții, eu așa simt. Dacă voi vă gândiți la altceva, este treaba voastră, dar intențiile acestui foc sunt pozitive în general. Însă, știu că vor fi ascultători și ascultători, cui nu-i place, nu-i place să asculte în altă parte, datoria mea este să vă îndrum, vă susțin și vă încurajez să vă explorați viața, să vă explorați pe voi înșivă prin multe feluri, inclusiv prin sexualitate sănătoasă, prin creativitate, prin drăgălășenie, grație, pisicuțele sunt grațioase, nu? Să vă extindeți, să vă jucați, să dansați, da? Dragostea este peste tot, tot timpul. Doar trebuie să cunoști acest adevăr. Da. Frumos. Îmi place. Ce ar mai fi de spus? Ce ar mai fi de spus?
Când mulțumiți, puteți să mulțumiți și pentru capacitatea voastră de a ierta. Eventual, chiar dacă nu puteți să iertați trădările cu 10 de aer, se vede că ați avut trădări și v-ați trădat și voi singur prin autosabotaj, da? Să mulțumiți că vă doriți să iertați, să mulțumiți că puteți să iertați, chiar dacă nu simțiți acum această putință, o veți simți la un moment dat, vă veți elibera încet, încet. Da? Să mulțumiți pentru lecțiile acestor relații karmice în care ați învățat că cinstea este importantă, comunicarea dintre cei doi este importantă. Repet, nu e obligatoriu să fie căsnice sau relație, poate să fie și de familie, da? Pentru că ați putut să vedeți ca într-o oglindă, ca asta înseamnă în relațiile karmice, ne vedem și defectele, da? Cum ne păcălim singuri, da? Avem impresia că suntem bine și de fapt nu suntem. Și atunci trebuie să mulțumim și pentru aceste lecții. Și când vă eliberați, dragii mei, de persoanele de care ați fost atât de mult atașați, iertați-i, mulțumiți-le pentru lecțiile primite și eliberați-vă de ei. Și zburați. Zburați în direcția care vă inspiră dragoste, vă inspiră voie bună, vă inspiră pasiune. Creștere spirituală pentru cei care căutați așa ceva. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, sărbători fericite și, repet, această etalare sper să o auziți, să o ascultați și cu alte ocazii când vreți să încheiați un capitol, când mai vreți să lucrați la transformarea voastră, pentru că nu vreau să o limitez doar la această perioadă a anului. Acum, haideți să vedem. Numărul 3, cei care ați ales acest globuleț, da, globuleț, dragii mei, cei care ați ales acest globuleț. Lumea voastră reflectă lumea exterioară. Interesant cum vine mesajul. Inițial vreau să vorbesc despre distanță, pentru că globul înseamnă distanță, dar lumea voastră, interesant, 8 de cupe, trebuie să vă eliberați de cupele goale, de cupele cu pelini și să mergeți către 9 de cupe, către dragoste interioară. Și ce am zis? Lumea voastră reflectă lumea exterioară. Ideea este să vă găsiți lumea interioară, dragii mei, și acesta este un mesaj puternic. Aveți unii dintre voi, trebuie să vă găsiți flacăra geamătă. Probabil că nu ați găsit-o, dar o veți găsi cine știe când, însă, în mod special, după ce vă găsiți interiorul. Cât timp stați în proiecții, n-aveți cum să vă conectați, să vă agățați de flacăra voastră geamănă și să creați o nouă lume, da? În această lume care stă să se nască, în această eră specială, în aceste vremuri foarte dramatice. Haideți să vedem, dragii mei. Am spus de multe ori, luna plină pentru mine vine și cu eliberă și cu bucurii. De obicei, la luna plină ne bucurim de reușite pe care le-am sărit cândva, poate nici nu mai ține minte, la o lună plină. Interesant, aveți de comunicat cu cineva, probabil. Dacă ați spionat personajul, fiind la distanță, dacă v-ați spionat, renunțați la acest obicei și comunicați deschis. Ia uite, a fost o tăcere între voi și cineva. Renunțați la lucrurile care vă pasă. Alegeți odată. Alegeți această regăsire a voastră și odată regăsiți, dragii mei, vă veți întâlni și cu sufletul acela special. Flacăra geamă, sufletul pereche. Dar spuneam că la lună plină ne bucurăm, dar după lună plină, în primele zile, începem și eliberările, pentru că scade energia lunară și ne ajută să ne eliberăm de diferite chestii. Haideți să vedem. Aveți niște probleme, într-adevăr, financiare, în cuplu sau de sănătate. Însă,
Eliberați-vă de ele. Da? Hai să vedem. O dată, de două ore, ce ar trebui să se elibereze numărul 3? A reapărut, da? De prea multe responsabilități, eventual. Înciți prea... dragoste care vă consumă. Dacă unii dintre voi... Vom vedea și alte mesaje mai vin. Am zis că aveți o flacără geamă, ia uitați cum a venit. Flacăra geamă nu e aici. Dar haideți să vă mai zic ceva. Dacă voi vreți să citiți cărțile altfel, că vă și semn de foc, semn de aer, fecioară, gemeni, în fine, vom vedea ce alte semne mai apar. Ideea este, nu ne limităm cărțile, că sunt mult prea complexe să le limităm la asemenea citiri. Ideea este că, pentru unii dintre voi, ardeți de pasiune pentru cineva, însă v-ați implicat în muncă, ați muncit ca să uitați această pasiune. Și cu cât munciți, cu atât vă consumați energia în direcții nepotrivite. Posibil pentru unii, pentru Dumnezeu, 10 de bâte înseamnă și o căsnicie sau un job epuizant, eliberați-vă de ce vă consumă energia. Ca să puteți să vă concentrați, dragii mei, pe interiorul vostru. Am zis că reflectați lumea exterioară. Lumea exterioară cu responsabilități. Să aveți de făcut cu tare, cu tare, cu tare, cu tare, da? Dacă eu fac acum cu mâna, da? Se vede în acel glob și vă atrag atenția, da? Hai, vino și să facem eu știu ce. Fiți mai concentrați pe interiorul vostru. Și posibil, dacă... Uniți, posibil să vă fi întâlnit flacăra geamănă, sufletul pereche și să nu fiți încă în contact. Să nu vorbiți, pentru că am văzut doi de spade, am văzut valetul de spade, am zis că poate vă spionați unul pe celălalt, da? Să vă simțiți răniți, dar sunteți răniți în primul rând pentru că nu se comunică corect, nu se comunică în echilibru. Îndrăgostiți este o carte a echilibrului, da? A manifestării masculinului și femininului deopotrivă. Ia uite, 3 de pământ. Posibil să fi fost un trio pentru unii, dar ideea este că 3 de pământ înseamnă și muncă. Ia uitați, 10 de foc reapare aici, 7 de aer. Apoi, asul de cupe, judecata și mesagerul de cupe. Asta înseamnă că a apărut o dragoste, asul de cupe, acel suflet pereche, acea flacără geamănă pentru unii, care vă îndeamnă la o nouă manifestare, la recunoașterea nevoilor voastre emoționale, interiorul, asta înseamnă nevoie emoțională, da? Și vă provoacă să mergeți înăuntru, să vă vindecați, să renașteți, da? Call, da? Chemarea. Cineva vă cheamă într-o altă lume interioară, emoțională, pentru că tot timpul ați manifestat în exterior energie masculină eventual. Dacă ați fost căsătorit sau v-ați concentrat pe un job cu multe responsabilități, v-ați păcălit acolo. 7 de aer. 7 de aer înseamnă că orică fugiți acolo, orică vă păcăliți într-o direcție, evident, dacă vă păcăliți, nepotrivită, da? Aveți impresia că aceste emoții vă păcălesc? Este o impresie, dragii mei. Nu întâmplător am zis că reflectați lumea exterioară și nu lumea interioară. Și atunci, ia mai studiați-l un pic pe Buddha, măcar. Mai citiți un pic din filozofia asiatică pentru unii dintre voi. Pentru că este foarte necesar. Și atunci, cum ar trebui... Unii dintre voi, da, aveți un împărat pentru care eventual munciți. Împăratul poate să fie o persoană acasă care vă controlează și vă dă multe responsabilități.
Da? Ori încercați să vă controlați voi, că așa ați fost educați, da? Să tăceți în această poveste de dragoste, în această pasiune, în această nouă lume în care sunteți chemați, da? Și să vă implicați mai mult în responsabilități. Sau să oferiți energia celor care vă controlează. Vedeți unde sunteți. Ia uite cum pică. E a doua oară când pică și chiar dacă pică, chiar trebuie să vă eliberați, nu? Până la urmă, neatenția mea face parte din, știu, este provocată. Poate nu-i doar neatenția mea, poate a fost așa îndemnată să le mișc. Nu? Știți cum se manifestă lucrurile în etalări. Trei de pământ. Posibil pentru unii această dragoste să se fi... Pentru că e o dragoste, e un as de cupe, da? E un as de cupe, o renaștere. Uitați-l aici, asul de cupe. Da? O renaștere, the call. Sunteți chemați să vă recunoaște sufletul. Ia uite, să stați de vorbă cu interiorul vostru, căluțul vostru de apă. Da, căluțul vostru. Stați de vorbă cu sufletul vostru pereche. Dar ca să stați de vorbă cu ei, că nu prea sta de vorbă, trebuie să stați de vorbă cu voi. Și unii fugiți de această discuție. Pentru că numai discuție este monolog. Da, și uneori monologul e neplăcut. Dar e necesar. Și atunci, dragi ascultătorile, cum ar trebui să spui, să zicem, sau ascultătoare, că am mai multe ascultătoare, da? Cum ar trebui să exprim în această perioadă eliberările? Mă eliberez de responsabilitățile care îmi consumă energia. Mă eliberez de dorința de control. Mă eliberez de cei care mă controlează, de cei care îmi impun, de mă eliberez de cei care îmi impun prea multe responsabilități. Da? Aici e remitul care se autoanalizează, da? Interiorul. Da? Mă eliberez de rănile interioare, de dezamăgiri. Mă eliberez de frica de a-mi investiga sufletul. Mă eliberez de frica de a-mi căuta steaua, destinul. Mă eliberez de frica de emoții. Mă eliberez de frica de dragoste. Mă eliberez de frica de renaștere și mă eliberez de frica de a comunica emoțiile mele celor din jur. Mă eliberez de tot ce îmi stă în calea renașterii mele, mă eliberez de blocajele impuse de alții, mă eliberez de blocajele create de mine în dorința de a fugi de dragoste și de mine însămi sau însumi. Și puteți să mai adăugați, dragii mei, pentru că e totuși o etalare generală, v-am dat niște exemple. Mă eliberez de munca în exces, pentru că tot ce este în exces este negativ. Mă eliberez de imposibilitatea de a decide sau de tendința de a amâna deciziile importante în dragoste. Mă eliberez de colaboratorii care m-au înșelat, de șefii care mi-au... Aici la trei de mon, așa văd, de șefii sau de... Patronii, voi știți, care mi-au pus în cârcă vine responsabilități, prea multe atribuții, care nu mă reprezintă. Mă eliberez de tendința de a reflecta energiile negative din jurul meu și de a le absorbi în interior. Mă eliberez de fuga de mine însumi, de mine însămi.
Adică mai spus într-o formă sau alta. Mă eliberez de distanța pe care o pun între mine și sufletul meu pereche, flacăra mea geamănă. Mă eliberez de tăcere. Și odată eliberat, îmi atrag echilibru, îmi atrag îngerii protectori, îmi atrag, cum să nu uit, îmi iau puterea înapoi. Foarte important să scrieți asta de mai multe ori și să o spuneți. Îmi iau puterea înapoi de la persoanele cărora le-am dat-o și n-au folosit-o cum se cuvine, n-au respectat-o. Îmi iau puterea înapoi și toată puterea pe care am dat-o altora, cu voie sau fără de voie, o orientez către mine însămi, către creșterea mea interioară, către echilibrul meu și regăsirea sufletului meu pereche și a flăcării gemene. O orientez către vindecare, către renaștere și exprimarea iubirii față de mine și față de perechea mea divină. Interesantă etalarea. Acum, am zis că la lună plină, dragii mei, avem și momente de bucurie, da? De reușite. Reușite pe care le-am sădit la o lună nouă, cândva. Cine știe, poate și în copilărie. Interesant. Contemplare. E bine dacă puteți să contemplați. Templu. Ce frumos. Templu. 69, să vă spună ceva, poate e anul nașterii sau 96, sunteți născuți în 96 sau în 69, da? Dar 69 este yin și yang și aici, într-o formă sau alta, pentru mine, îndrăgostiți, reprezintă și yin și yang, masculin și feminin. Da? Contemplați un pic la soarele vostru, interesant, da? La energia voastră interioară de care v-ați detașat prin acest 10 de bute. Căsătorie, job, epuizant, da? Sau fuga în muncă, fuga de o decizie importantă în dragoste. Ideea e nu să fugiți în muncă sau în alte direcții, ci să fugiți în interiorul vostru și eventual să vă echilibrați, să fugiți înspre perechea voastră divină. Acum, deci ar trebui să vă bucurați de această capacitate de a contempla, de această dorință pe care situația în sine, dezamăgirile și poate chiar faptul că ascultați această etalare vă îndeamnă să analizați contemplarea aici, eremitul, da? Eremitul. Dansul planetelor, templul. Da, e o distanță între voi și cineva posibil. Ia uitați, distant shores. E o distanță între voi și cineva, dar eliberați-vă, pentru că ce avem? 18. 18 înseamnă luna, da? Este vibrație lunară. Ca să vă întâlniți într-o altă dimensiune, într-o altă lume sau chiar în această lume, trebuie să, în primul rând, să investigați sufletul vostru, lumea voastră interioară, să investigați, să contemplați acolo. Ia uite, vedeți ce frumoasă sincronicitate, aici un fir roșu, da? Și de globuleț e un alt fir roșu. Ce frumos! Aveți ceva deosebit de construit împreună cu flacăra voastră geamănă, cu sufletul vostru pereche. Dar aici sunt două persoane care sunt atrase de acest dans al planetelor, prin sinastrie, da? Prin planetele în tranzit. Deci distanța aceasta va fi străbătută, dar va fi străbătută mai repede în momentul în care vă explorați și interiorul. Da? Așadar, ar trebui să mulțumiți de capacitatea voastră de a contempla și de a observa ce este necesar să schimbați, ce este necesar să eliberați ca să puteți să fiți în echilibru, ca să vă atrage sufletul pereche, flacăra, geamănă, eventual. În primul și în primul rând, cu templul, mă gândesc la un templu interior care apoi poate să se manifeste și în exterior. Da?
Interesant, pentru cei care ați mai urmărit etalurile mele și ați mai văzut această carte, în ultima vreme mi-a atras atenția această construcție, mi-aduce aminte de Statuia Libertății, da, din New York. Trebuie să vă găsiți, să vă eliberați, eliberă, că tot vorbim de liberă, de eliberați, vă eliberați de control, da? De control, de oamenii care vă controlează, că e job, că e familie, că e un tată, că e o mamă care vă controlează, că e un soț, soție sau eu știu cine o fi, persoană geloasă, da? Șef, nu contează, vă eliberați. Ca să vă reconstruiți interiorul și apoi împreună cu flacăra geamănă 69 yin și yang sau în echilibru să puteți construi acest templu. Deci nu este casă. Nu e casă, este templu. Ce înseamnă templu, dragii mei? Faceți diferența. E o construcție care este dedicată divinității. Asta face diferența între templu și casă. Și clar, cărțile pe care le văd, unii dintre voi, în momentul în care faceți acele liberări și regăsirea echilibrului masculinul și femininul din voi, vă atrageți flacăra geamănă în cazul în care n-ați cunoscut-o, dar pentru asta trebuie să meditați. Ce înseamnă contemplare? Meditație. Faceți yoga, curățări energetice, ascultați videoclipuri, cum am pus acolo în sublină, da? Ca să acoperiți zgomotul vecinilor, dar nu doar, nu doar. Citiți despre Buddha, despre yoga, Reiki, Biblia. Biblia este excepțional de inspirantă dacă știți cum să o citiți. Da? În afara dogmelor. În afara dogmelor, mai ales Noul Testament. Mai ales Noul Testament. Aveți o lucrare importantă de făcut cu un suflet pereche. Chiar dacă e distanță acum. Distanța este pentru că încă munciți în cine știe ce alte direcții, în 10 direcții, unii dintre voi. Am de făcut și de cu tare. Și știu cum e, știu. Nu vorbesc în necunoștință de cauză. Și eu în ultima vreme am alergat între foarte multe proiecte. Lumea mă întreabă de etalări personale, nu am mai făcut de ceva timp, dar mai am persoanele mele, clienții mei cu care mai țin legătura câțiva. În fine... Deci cum ar trebui să mulțumiți? Dacă v-ați întâlnit acest suflet pereche care vă îndeamnă la aceste alegeri grele, importante, dar foarte necesare, mulțumiți pentru această întâlnire. Dacă nu ați întâlnit, mulțumiți pentru eliberarea, deci tot ce am zis mai devreme, și deschiderea către nou, către soare, către o nouă direcție, către interiorul vostru, care, odată schimbat, eventual regăsit și transformat, va reflecta interiorul, va reflecta în exterior. Sau mai bine zis, va radia, e o diferență, da? Va radia, ideea este în viață, dragii mei, să radiem ce e înăuntru, nu să ne lăsăm influențați de ce e în exterior. Da? Și când veți ajunge acolo, sau veți face niște pași, veți apropia de această flacără geamănă, da? Ia uitați, aici este un înger între cei doi și aici este lumină. Sunteți într-un dans al planetelor, da? Într-o spirală. Veți micșora distanța dintre voi. Aveți ceva foarte special de creat împreună. Foarte special. Posibil, pentru unii, o chestiune care ține de creativitate. Însă, repet, mulțumiți pentru lumina pe care o vedeți, pentru experiențele negative prin care ați trecut, care v-au ajutat să învățați și să, da, să explorați aspectele voastre. Și puteți să continuați această serie de mulțumiri și în comentariile pe care le faceți sub acest video, pentru că poate inspirați pe cei care ascultă. Eu v-am dat doar câteva idei. Ia uitați. Loving all that is. Iubiți lumina. Probabil că e cineva care vă învață să iubiți lumina, să vă bucurați de orice... Ia uitați ce diferență. Just for a moment of joy. Cineva vă învață să vă bucurați de un moment. Da? De un moment. De lumină, pur și simplu. Și voi stați acolo, ați fugit în muncă, stați în responsabilitățile acelea. Nu, reveniți în inima lui Dumnezeu. Acolo v-ați născut unii dintre voi, da?
Unii dintre voi sunteți în această flacără geamănașă. Tot primesc mesaje în acest sens. Mare grijă să nu o confundați. Mare grijă să nu o confundați. Din acest motiv, trebuie să vă eliberați de această tendință despre care am tot vorbit, da? Și să contemplați, să vă orientați către voi. A venit și 8 de cupe. Chiar de la început, nu? Ați văzut. Haideți să vedem mesaje de la îngeri pentru numărul 3. Iată. Relaxați-vă. Relaxați-vă. Odihniți-vă. Este esențial. Mai ales că ați muncit foarte mult. Este esențial relaxarea. Poate parte din ideile care vor veni, și pe calea somnului, da? Relaxare, odihnă, contemplare, meditație, somn, masaj. Trebuie să faceți pauză din multele lucruri pe care le faceți. Da? Protejați-i pe cei care vă iubesc. Lăsați-vă protejați de cei care vă iubesc, da? Și lăsați-vă, ia uitați o nouă lume aici, da? Lăsați-vă hidratați de această dragoste, asul de cupe, de această dragoste care vă, pentru unii dintre voi, vă ajută să vă transformați, să renașteți. Vă învață să vă exprimați emoțiile. Numărul 10 să spună ceva pentru unii dintre voi. Și 19, numărul soarelui, da? 10 reprezintă ce înseamnă 10, 10, 10? Nu, roata norocului, da? Roata norocului. Aici e o schimbare de energie pe care trebuie să o manifestați voi. Dar, în primul rând, pentru că ați fost în acțiune, energie masculină, acțiune, acțiune, hai să împing, hai să fac, hai să dreg, acum trebuie să vă liniștiți. Respirați adânc, aprindeți lumânări, aprindeți bețișoare aromate, beți cât un ceai, al meu s-a răcit, ia să nu mai beau un pic de ceai, da? Lavandă, conjurați-vă de lavandă, de violet, ceai de lavandă, să vă calmați. Da? Sunteți într-adevăr, am zis, ia uitați, sunteți într-o legătură spirituală care vă susține chiar și de la distanță. 4 și cu 5 este 9, da? 9, iară distanță, peste hotare posibil. Dar sunteți într-o legătură spirituală care vă susține. Dar cum să o manifestați dacă vă ocupați tot timpul? Ba de una, ba de alta. Și mă mănâncă nasul, rău. Și asta îmi confirmă că spun adevărul. Acum. Da. Flacăra voastră vă așteaptă. E conștientă pentru unii. Și aveți de comunicat unei mulțimi despre experiențele prin care ați trecut. Dar pentru asta, cine știe când, la anul, peste 2 ani, eu știu când, rămâne de văzut, acum trebuie să vă liniștiți. Și rămâne de văzut când veți mai asculta această etalare, pentru că nu vreau să o limitez doar pentru decembrie 2021, aș vrea să o ascultați și cu alte ocazii, când vreți să încheiați un capitol sau când vreți să vă mai amintiți ce aveți de făcut în cazul în care ați uitat. Cam aceasta este. Dați-vă dreptul la visare, îl văd pe Neptun, văd o scoică, intrați un pic în voi. Dați-vă dreptul la visare, pentru că uitați și voi ce diferență. Personajul acesta tot împinge, muncește, nu se mai uită în jur. Nu mai vede nici peisajul, nici cerul, nici soarele, nici stelele, nimic. Da? Nici măcar pe el însuși. Dacă ar fi acum acest personaj să aibă, eu știu ce, o scamă pe el sau... Să intre în orei, n-ar vedea nimic decât responsabilitățile. Și nu-i vorba de energie negative. Hai să renunțăm și la aceste lucruri, că tot e lună plină și să renunțăm și la aceste tendințe negative. Ideea este că nu vede soarele, nu vede cerul senin. Și dacă nu vede cerul, cum poate să vadă dansul planetelor, care este și mai mult decât un cer, da? Cum poate să vadă posibilitatea construirii unui templu interior și exterior, energetic, spiritual, cu altcineva, cum poate să-și lărgească universul când universul său este doar acolo, da? Și atunci eliberați-vă de aceste lucruri, dragii mei, pentru că îngerii vă cheamă într-o nouă direcție, dar dacă sunteți atât de prinși, nici nu mai auziți, da? Nu mai zic consumați energie, consumați prea multă energie, ați obosit, gata, stop, odihniți-vă, luați-vă măcar concediu acesta, țineți post eventual. Nu prea dur,
ca să nu pierdeți mai multă energie decât ați pierdut deja. Și rugați-vă, rugați-vă, meditați la nașterea Domnului, naștere, renaștere, da? Meditați la lucrarea spirituală pe care a făcut Domnul nostru Iisus Hristos, da? La faptul că a făcut o lucrare, dar a avut și ajutoare, da? Apostolii, da? Oameni care i-au ajutat, parteneri, suflete, sufletul vostru e acolo, e prin preajmă. Sper că ați înțeles mesajul și veți face ce este spre binele vostru. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, sărbători fericite, numai bine, vă pup, pa, pa!